Bine, v-am regăsit, continuăm și încercăm să rezolvăm testul 20 la electricitate. Hai să vedem ce spune la subiectul 1. Spune așa: simbolurile mărimilor fizice sunt cele utilizate în ESI. Mărimea fizică a cărei unitate de măsură poate fi exprimată prin watt ori metru supra amper la pătrat. Să vedem ce mărime este aceasta. Hai să vedem puțin cum putem să facem. Putem să luăm și să înlocuim wattul și să încercăm să exprimăm aceste lucruri, sau putem să mergem să identificăm o formulă. Hai să încercăm prima dată în felul acesta. Wattul. Wattul este unitatea de măsură a energiei. A puterii, pardon. Puterea este dată de produsul U ori I. Adică este volt ori amper ori metru supra amper la pătrat. Păi simplificăm aici și ne dă un volt pe amper, care volt pe amper ne dă 1 ohm, ori metru ne dă ohm ori metru. Ia să vedem ce ar fi ohm ori metru. Cred că din cele 4 care sunt acolo ați identificat repede că este rezistivitatea, deci varianta C. Putem să facem și în felul următor. Deci am aici o energie și o putere și un pătrat de curent. Și atunci aș putea să scriu așa. Deci puterea ori distanța supra intensitatea curentului la pătrat. Puterea este U ori I supra I ori D, I la pătrat și ne dă U ori D supra I. Și iarăși U ori D deci ne dă rezistență ori distanță, da? Deci asta ar fi așa o formulă aproximativă. Nu regăsiți niciuna din formulele noastre, pentru că este, știți că R este ρ ori L supra S și de aici dacă scoateți ρ vă dă egal cu R ori S supra L. Adică aici puteam să scriu R ori D pătrat supra D și vine R ori S supra D, care ne dă tocmai rezistivitatea. Bun, subiectul al doilea ne spune așa: variația intensității curentului electric printr-un conductor în funcție de timp este prezentată în graficul. Sarcina transportată între intervalul de timp cuprins între T1 egal cu 2 secunde și T2 egal cu 8 secunde este. Și graficul arată așa. I în funcție de T, I în miliamperi, atenție mare, și timpul în secunde. Și avem aici un 2 și aici undeva un 4 miliamperi. Aici avem 4 secunde și aici avem încă 8 secunde. Și nouă ne cere să calculăm sarcina transportată în intervalul de la 2 la 8 secunde. Știm că I egal cu Q supra delta T. Deci Q egal cu I ori delta T. În cazul în care intensitatea curentului variază și vedeți că pe intervalul de la 2 la 4, cât ne interesează pe noi, intensitatea curentului e 2 mA,
iar pe intervalul de la 4 la 8 este de 4 mA, asta o să putem scrie că este egal cu aria. Intensitatea ar fi aceasta, Q egal cu I ori delta T, sarcina. Dar ce se întâmplă? Intensitatea variază, pe prima parte este constantă și are valoarea 2 și pe urmă are valoarea 4 pe cealaltă parte. Și atunci, ținând cont de niște semnificații pe care le-ați învățat la integrale, și am putea să scriem că sarcina egală cu aria sub graficului. Și deci avem aici două dreptunghiuri, este 2 ori 2 ori 10 la minus 3, pentru că intensitatea este în miliamperi, plus 4 ori 4 ori 10 la minus 3. 2 ori 2, 4, 4 ori 4, 16 și cu 4, 20 ori 10 la minus 3. Deci ne dă un 20 de miliculombi. Da? Este vorba de răspunsul B dintre cele prezentate în varianta noastră de concurs. Mergem mai departe. Alegeți afirmația corectă și acum trebuie să le citim cu atenție pe toate. Nici o sursă de tensiune cu rezistența interioară R nu poate dezvolta aceeași putere pe două rezistoare diferite. Ba da, poate să determine, deci este o condiție, deci răspunsul A este greșit. Numai o sursă ideală ar putea dezvolta aceeași putere pe două rezistoare având rezistențe diferite. Nu este corectă nici asta. Hai să vedem, deci, acum. Deci spune așa, avem o sursă și avem odată un rezistor R1 și apoi a doua oară aceeași sursă alimentează un rezistor R2. Prima dată avem un curent I1 și aici avem un curent I2. I1 este egal cu E supra R1 plus R mic, asta e I1, I2 va fi egal cu E supra R2 plus R mic. Puterea disipată pe fiecare rezistor va fi, deci, PR1 egal cu R1 ori I1 la pătrat, iar PR2 egal cu R2 ori I2 la pătrat. Și cele două o să punem condiția ca puterile disipate să fie egale. Și atunci ne dă așa, R1 ori E pătrat supra R1 plus R mic la pătrat egal cu R2 ori E pătrat supra R2 plus R mic la pătrat. Se simplifică E pătrat din stânga cu E pătrat din dreapta și facem niște produs mers cu extrem și avem R1 pe lângă R2 plus R mic la pătrat egal cu R2 pe lângă R1 plus R mic la pătrat. Păi avem așa și o să desfacem aici și avem R1 ori R2 la pătrat plus R1 ori R mic la pătrat plus 2 R1, R2, R mic egal cu R2 ori R1 la pătrat plus R2 ori R mic la pătrat plus 2R1, R2, R mic. 2R1, R2, R mic se reduce și grupăm niște termeni și avem așa. R1, R2 pe lângă R2 minus R1 egal cu R mic la pătrat pe lângă R2 minus R1. Se simplifică de aici și ne rezultă R mic egal cu radical din R1, R2. Și condiția o reîntâlnim la punctul C
rezistența internă a sursei trebuie să fie egal cu radical din R1, R2, pentru ca puterea disipată pe cele două rezistoare să fie egală. Mergem la punctul 4 de la subiectul 1 și spune așa: un conductor are rezistența R1 egal cu 3 ohm la temperatura T1 egal cu 30 de grade Celsius și rezistența R2 egal cu 3,5 ohmi la temperatura T2 egal cu 100 de grade Celsius și ne cere să determinăm coeficientul de temperatură al rezistivității. Știm că R, rezistența, variază cu temperatura conform relației R egal cu R0 pe lângă 1 plus alfa T. Și atunci luăm pentru primul caz și punem R1 și T1, R2 egal cu R0 pe lângă 1 plus alfa T2. Rețineți că R0 este rezistența la 0 grade Celsius și este aceeași în ambele situații. Și atunci obținem așa, făcând un raport, R1 supra R2 egal cu 1 plus alfa T1 supra 1 plus alfa T2. Facem un produs mers cu extrem și avem R1 plus R1 alfa T2 egal cu R2 plus R2 alfa T2. Și vine R1 minus R2 egal cu alfa R2, aici era alfa T1. Așa. Alfa pe lângă și avem R2 T1 minus R1 T2. Și avem așa, alfa egal cu R1 minus R2 supra R2T1 minus R1T2. Pot să mulțesc toată relația cu minus 1 pentru că R2 e mai mare decât R1 și atunci schimb ordinea și sus și jos. R2 minus R1 supra R1T2 minus R2T1. R2 minus R1 ne dă un 0,5 supra R1 ori T2 ne dă un 300 minus R2 ori T1 ne dă 105, nu? 30 ori 3,5, da? Deci ne dă 105. Ne dă egal cu 0,5 supra 195 egal cu, și hai să facem și o împărțire, să vedem cât ne dă. 0,5 împărțit la 195 egal cu, și ne dă așa un 0,0025 aproximativ egal cu 2,5 ori 10 la minus 3 Kelvin la minus 1 sau 25 ori 10 la minus 4, 25,6 era așa. Așa, deci hai să vedem care variantă este. 25,6, 2,6 ori 10 la minus 3, deci este asta de aici, rotunjirile pe care le facem și deci ne dă răspunsul B. Ultimul punct de la subiectul 1 ne zice așa, 3 rezistoare identice, deci R1 egal cu R2 egal cu R3 egal cu R, deci sub punctul 5, pot fi conectate la bornele unei surse ideale de tensiune în serie sau în paralel. Deci
hai să vedem, R serie este 3R, dacă facem calculul, iar RP este egal cu R supra 3. Astea se alimentează la o sursă ideală, dacă sursa ideală este R mic egal cu 0. Și atunci I serie, intensitatea curentului serie va fi E supra 3R, iar I paralel va fi E supra 3, R pe 3, adică ne dă 3E supra R. Și energia disipată în timp de o secundă, deci gruparea serie disipă o energie W serie este egal cu R S ori IS la pătrat și deci ne dă RS, adică 3R, ori IS înseamnă E pătrat supra 3R iarăși la pătrat, se duce un 3R de aici și ne dă un E pătrat supra 3R. Și ăsta este egal cu 10 joule pe secundă, deci este energia disipată în unitatea de timp. Da? Și deci mai vine aici și un delta T, dacă ne dă sub forma asta. Așa. Acum, energia disipată în timp de o secundă de aceleași 3 rezistoare grupate în paralel va fi W paralel va fi RP ori IP la pătrat supra delta T egal cu RP este R supra 3 ori, hai să punem 1 supra delta T ori IP, l-am calculat și ne dă, hai să punem 9 E pătrat supra R la pătrat. Se duce de aici un R cu un R și un 3 cu 9 și deci ne dă un 3E pătrat supra R delta T. Deci am obținut așa, E pătrat supra 3R delta T egal cu 10 joule. Iar acum trebuie să vedem cât este 3E pătrat supra R ori delta T. Păi de aici scoatem că E pătrat supra R delta T este egal cu 30 și atunci asta ne dă, asta de aici, termenul ăsta fiind 30, ne dă egal cu 90 de joule, răspunsul D. Bun, hai să trecem și la subiectul 2. Zice așa, montajul prezentat în figura alăturată și o să fac schema simplă. Aici un E1 cu R1, aici un R mare 1, pe diagonala asta AB un R3, mai avem aici un R2 și aici un E2 cu R mic 2. Și aici avem punctele A și B. Și avem E1 egal cu E2 egal cu 15 volți. R mic 1 egal cu 1 ohm, R mic 2 egal cu 2 ohmi. Rezistoarele au rezistențele R2 egal cu 1 ohm, R3 egal cu 6 ohmi. Intensitatea curentului prin rezistorul 3 și hai să-i stabilim un sens. De aici vine aici un I2, de aici vine un I3, nu, I1, scuze, și aici se duce un I3 așa. Deci
I3 are valoarea de 2 amperi. I3 egal cu 2 amperi. Determinați A mic tensiunea dintre bornele A și B, dacă avem conectat acolo între nodurile A și B un voltmetru de rezistență infinită. Deci UAB egal cu căderea de tensiune dintre două puncte la bornele unui rezistor este egală cu intensitatea curentului prin rezistor, respectiv ori rezistența acestuia, I3 ori R3. Și deci avem I3 egal cu 2 amperi ori R3 6 ohm, deci ne dă egal cu 12 volți. Destul de ușor acest punct. Acum ne cere să calculăm intensitatea curentului electric prin rezistorul 2. O să mergem pe partea ochiul din stânga, trebuie să-l aflăm pe I2 și pentru asta o să aplicăm aici un Kirchhoff 2 și o să zicem așa, E2 egal cu, deci suma tensiunilor electromotoare și am luat aici sensul arbitrar care intră prin minus și iese prin plus, este singura sursă de pe ochiul ăsta, egal cu. Și acum vine suma căderilor de tensiune și vine I3 ori R3 și vine mai departe plus I2 pe lângă R mare 2 plus R mic 2. Egal cu I3, așa, și din relația de aici îl scoatem pe I2. I2 egal cu E2 minus I3 R3 supra R2 plus R mic 2. Deci I2 egal cu 15 E2 minus I3R3 care este UAB, adică 12, supra R2 care este 1 plus R mic 2, așa, deci este 3, deci ne dă 3 pe 3 egal cu 1 amper și am aflat intensitatea curentului prin rezistorul 2. Puterea electrică disipată de rezistorul 1, punctul C, deci P1 egal cu R1 ori I1 la pătrat. Și acum I1 pot să-l aflu iarăși aplicând Kirchhoff 2 pentru ochiul ăsta, dar pot să-l aflu pe I1 ținând cont de faptul că I1 plus I2 egal cu I3, legea întâia lui Kirchhoff aplicată pentru nodul A, deci I1 egal cu I3 minus I2, deci egal cu 1 amper. Și deci o să ne dea egal cu... Enunțul are o mică problemă, zice așa, rezistoarele au rezistențele electrice, R1, R2 egal cu 1 ohm. Mie mi s-ar fi părut mai corect să fi scris aici R1 egal cu R2 egal cu 1 ohm. Adică nu R1 și R2 egal cu 1 ohm, ci R1 egal cu R2 egal cu 1 ohm. Și atunci ar fi fost mai simplu R1 ori I1 la pătrat, deci este 1 ori 1, deci ne dă 1 watt. Da? Am aflat și asta. Acum, la punctul D, ne cere așa să calculăm intensitatea curentului electric prin sursa 2, adică I2, și o să notăm un I2 prim egal cu cât, dacă între bornele sursei cu tensiunea electrică electromotoare E1 se conectează un fir cu tensiune electrică, cu rezistență electrică neglijabilă. Deci revin și pe desenul de aici, la bornele sursei 1, punem un fir de rezistență neglijabilă. Și în aceste condiții
am avea așa. Ce am avea? Aici am avea sursa 1 ar fi scurt-circuitată. Da? Sursa 1 fiind scurt-circuitată, intensitatea curentului prin sursa 1 va fi I scurt-circuit 1 egal cu E1 supra R mic 1 egal cu 15 amperi. Și atunci am avea așa circuitul nostru. Numai puțin. Deci am avea sursa 2, E2 cu R2. Aici am avea rezistența 2, R2. Și aici am avea cele două rezistențe, R1 și R3, sunt legate în paralel. Deci aici am R1 și ăsta este R3. R3 și R1. Și ne cere să aflăm cât este, deci nu ne e necesar asta. Și atunci, de ce spune acest lucru? Pentru că punctul de aici va veni conectat aici. Curentul are prostul obicei de a merge totdeauna pe drumul cu rezistența cea mai mică. Și în aceste condiții avem rezistența circuitului exterior, este egal cu R2 plus R1 R3 supra R1 plus R3. R2 este, am zis R2. R2 este 1 plus R1 ori R3, 1 ori 6 supra 1 plus 6, adică 7, deci ne dă 13 supra 7. Da? Deci ăsta îl amplificăm cu 7. Asta e R exterior. Și atunci mergem și determinăm I', I2', acest curent de aici, egal cu E2 supra R exterior plus R mic 2 egal cu 15 supra 13 pe 7 plus R mic 2 era egal cu 2 ohm plus 2 egal cu 30, după ce am adus la același numitor, supra 27, simplificăm printr-un 3 și ne dă un 10 supra 9, adică egal cu 1,11 amperi I2'. Asta a fost rezolvarea punctului D. Zice așa, o sursă de tensiune constantă având rezistența internă de 1 ohm, alimentează un circuit format din N beculețe, așa, iar fiecare beculeț, așa, simbolul știți, are caracteristicile corespunzătoare funcționării nominale, 3,6V și 0,3A. Deci asta înseamnă tensiunea nominală a becului și intensitatea nominală a curentului. Așa, iar cele beculețe sunt legate în paralel. Bun. Așa. Și ne cere la punctul 1 să calculăm rezistența unui beculeț. R1 este egal cu tensiunea nominală la bornele beculețului în condiții nominale de funcționare supra IN, adică egal cu 3,6 supra 0,3 și ne dă un 12 ohmi rezistența unui beculeț. Acum, punctul al doilea ne spune că rețeaua este protejată cu o siguranță fuzibilă care are un curent maxim de 3,6
amperi. Păi ce se întâmplă? Deci beculețele sunt astea și sunt legate în paralel. Și așa o să-l mai reprezint pe ultimul aici. Și curentul maxim, adică acest 3,6, se duce și se împarte în curenții nominali prin fiecare beculeț. Pentru că spune că fiecare bec merge în regim nominal de funcționare. Și atunci curentul maxim va trebui să fie de n ori intensitatea curentului nominal, IN. Și atunci scoatem de aici numărul de grupări, respectiv de beculețe, egal cu I maxim supra IN, egal cu 3,6 supra 0,3 și ne dă 12 beculețe. Numărul maxim de beculețe, ăsta era A1 cu 1 și 2 și B-ul. Punctul C ne cere să determinăm energia consumată de o grupare paralel de 12 beculețe. Deci aveți o confirmare așa tacită a răspunsului corect pe care l-ați obținut. Hai să scriem aici punctul C. Deci energia consumată W egal cu cât va fi energia consumată? Păi putem să o calculăm în felul următor. Ca U ori I ori delta T. Acum, tensiunea este tensiunea nominală aflată la bornele beculețelor, deci este UN. Pentru toate, intensitatea curentului este valoarea maximă, I maxim, ori delta T. UN este 3,6, I maxim este 3,6, iar delta T în timp de o oră de funcționare e 3600 de secunde și ne dă un 36 ori 36 ori 36, deci un 36 la a treia. Ia să vedem cât face, 36 la a treia. Deci egal cu 46.656, 46.656, deci hai să scriu din nou, 46.656 juli. Deci asta este energia consumată de gruparea noastră de beculețe legate în serie. Deci, repet, toate beculețele au aceeași tensiune la borne, iar curentul total prin grupare este I maxim. Bun. Deci trebuie să calculăm numărul de beculețe care ar trebui să le avem în circuit, astfel încât puterea furnizată de sursă circuitului exterior să fie maximă. Deci pe circuit exterior este egal cu P maxim. Condiția ca să avem transfer maxim de putere este ca rezistența circuitului exterior să fie egală cu rezistența circuitului interior. Rezistența circuitului exterior este R mare supra N. Da? Pentru că sunt grupate în paralel și în cazul nostru sunt N2 grupări egal cu R mic. Deci de aici îl scoatem pe N2 egal cu R mare supra R mic. R mare, rezistența am calculat-o, este 12, supra rezistența, asta era rezistența unui bec, iar rezistența generatorului este R mic, este 1, deci ne dă 12 beculețe. Deci N2 este același cu N-ul care îl aveam la început. Bun, mulțumesc pentru atenție, la revedere!